Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bun găsit la emisiunea Alternative. Vă spun de aici, din studio Media TV Cimișlian. Stimați telespectatori, cine poate relansa agricultura în raionul Cimișlia? Cum pot reuși tinerii în agricultură? Cum pot beneficia de subvenții și de proiecte în agricultură? Despre aceste și alte teme vom vorbi astăzi în emisiunea noastră Duplex Cimișlia-Chișinău. Și vom vorbi cu invitații noștri prezenți. Este vorba de Adrian Talmaci, lider agricol în satul Sagaidac, raionul Cimișlia. Bun venit! Mulțumesc! Bună seara! Și cu Denis Gherciuc, antreprenor din satul Bogdanovca, raionul Cimișlia.